Andrei, vino puțin că mi s-a stricat Google-ul. E strigătul de luptă care mă face să tresar mai tare decât orice alarmă de cutremur. Mă duc în sufragerie și o găsesc pe mama uitându-se la telefon de parcă ar ține în mână un dispozitiv extraterestru gata să explodeze. Îmi întinde aparatul cu o figură tragică. Nu mai pot să văd pozele cu nepoata mătușii tale, cred că l-am spart. Povestea din spatele dezastrului. Iau telefonul și văd că de fapt are luminozitatea la minim, Bluetooth-ul pornit fără motiv și piesa de rezistență e în airplane mode. Îi explic cu răbdare că pictograma aia cu avionul nu înseamnă că telefonul vrea să decoleze, ci doar că a tăiat netul. Apăs pe un buton, ecranul se aprinde, Facebook-ul revine la viață și, dintr-o dată, sunt declarat geniul familiei. Urmează partea care mă dă peste cap. După ce îi arăt exact ce să facă, mama se uită la mine cu o admirație suspectă și zice: "Mamă, ce deștept ești, se vede că înveți la școală." Degeaba încerc să-i explic că n-am făcut modul avion la ora de istorie. Pentru ea, dacă știu să scot telefonul din modul silențios, merit direct o diplomă de inginer la NASA. E fascinant cum, pentru părinți, orice click norocos pe care îl facem noi pare o operațiune de hacking de nivel înalt, deși noi doar am citit ce scrie pe ecran. Voi de câte ori ați fost numiți experți în IT, doar pentru că ați repornit routerul din priză?